Astăzi suntem în 29/06/2021. Branșamentul este făcut. Enelul a venit, a pus BMP-ul, a făcut racordurile pe stâlp. Până sus este și cutia trasă. Da? Este făcută împământarea. Avem și cutia în casă, în proprietate, pardon. Dar a uitat să pună contoarul, care nu este înăuntru. Este gol. Astăzi fiind ultima zi în care ei trebuiau să vină să pună contoarul, să dea drumul la curent în proprietate. Din păcate, nu este așa ceva. Nu s-a întâmplat. Asta e inelul.